Lupul vostru vă pupă. Merg înspre mai bine și vreau să încep acest clip exact de unde am plecat. Primul clip din prima mea locuință, să zic așa, proprie. Ce subiect vreau să abordez astăzi, bombardierilor? Haide, un subiect foarte delicat și anume gelozia. Mă iau ca exemplu pe mine. Dacă sunt o persoană gelosă, foarte gelosă, sunt o persoană posesivă, foarte posesivă, mi-au ajuns chestiile astea la nivelul de paranoie, boală mentală exagerată, mi-au ajuns. Vă întrebați logic dacă sunteți cu mintea la locul ei, vă întrebați de ce. Nu începeți să mă judecați sau să-mi ziceți, bă, de ce ești așa, sau adică de ce ești așa, ești așa, nu-i bine, nu-i bine, nu-i bine. Trebuie să vă întrebați de ce. Fiecare acțiune a unei persoane îi pornită de la o cauză. Adică nu poți să-l condamni pe om de ce a făcut așa dacă nu-i cunoști trăirile, pornirile sau motivul. N-ai cum să arunci cu acuzații. Ei bine, fiți atenți. De unde a început toată chestia asta? Pe lângă faptul că am trăit anumite situații, situații în care am fost pus în postura de persoană dezamăgită, înșelată, trădată. Am fost pus și în postura de, să zic așa, motiv pentru care l-a înșelat persoana pe respectivul, pe iubitul ei. Adică, încep cu începutul. Vârstă mică, ieșeam în cluburi. Din cluburi aveam obiceiul să iau fată, ieșeam cu o fată, dacă eram doi, agățam două fete, doi cu doi, doi cu una, eu cu o fată, mă luam și mă duceam. Mă, eu sincer să vă zic, o vedeam pe fată singură în club, eu nu, întrebarea mea nu era, ai iubit? O vedeam singură, o vedeam abordabilă, așa, într-adevăr, puteam să o întreb că ea putea răspunde orice. Am sau n-am. Dacă își dorea ceva cu mine, bineînțeles, zicea n-am. Sau dacă era tupeistă, ziceam am, dar nu e aici. Am mai pățit. Sau am, dar nu-i gelos. Bun. O luam, mergeam cu ea. Dimineața o suna iubitul. O suna odată, o suna de două ori. Îi ziceam, păi de ce, cine te sună de nu răspuns? Ea zicea, nu contează a doua oară, nu contează a treia oară, îi răspundea. Auziți cum îi răspundea? Stătea, lua telefonul, făcea așa, gândești că atunci o trezim în casă. Și zicea, da. Și zicea, ăla, iubită, ce faci, ce nu mai sunat? Sau eu știu ce vorbea ăla, că nu punea pe difuzor și eu nu stăteam să ascult. Eu eram concentrat pe ce vorbea ea. Și începea aia. De câte ori ți-am zis să nu mai sunt dimineața la ora asta să mă trezești și să ăsta știi că nu-mi place ataca, ca să nu fie atacată. Ăla îi zicea, pe cum? Pe la ce oră să ies, să ajung acasă? În fine, o dădea pervers. Eu stăteam lângă ea și vă dați seama că nu, la început poate că chiar primele dăți, așa, dar nici atunci nu-mi stârnea mie sentimentul ăla că, bă, cine-s eu sau nimă asta minte și lângă mine sau. Mie tot timpul femeile de genul mi-au provocat oarecare, nu știu dacă pot să-i o numesc greață. Adică tu ești lângă mine și tu le iei în primire pe săracul băiat care și-a făcut griji că tu nu i-ai răspuns toată noaptea sau că ai, știe că ai ieșit, te-o lăsat să ieși în club. Că până la urmă te-o lăsat, nu te poți ține cu lesa lângă el să zică tu nu ieși sau nu ăsta. Dar îți poți impune, tu ieși, ai ales ca și cum ai alege distracțiile, atunci ce mai cauți cu mine, ce mai vrei de la mine? Adică eu vreau ceva serios și tu vrei distracții? Du-te cu distracțiile. Îți poți impune. Așa cum și o fată îți poate impune, bă, te droghezi,
alegi ori eu, ori drogurile. Mie nu-mi place să-mi vii acasă drogat sau să-mi vii acasă tot beat, băutura sau eu, drogurile sau eu. Știți? Așa și băiatul, distracție sau eu. Deci pe lângă faptul că o lăsat-o, ea, eu și dat-o prin gură și eu ăsta și că bă, bă, și eu închis telefonul în nas. Și după ce eu închis telefonul în nas, ea zâmbea, râdea. Sau alte ipostaze, alte dăți, zicea, uite cât mă sună prostul ăsta. Nu vede, vede că nu-i răspund și el tău mă sună. Asta e una. Deci eu automat în momentul ăla eu le ziceam că tu nu ți-i rușine, cum să-i faci așa ce sau ăsta sau... Dar eu mă gândeam, bă, așa cum îți eu cu ea, așa pot fi și altul cu prietena mea și eu sosul. Nu de fiecare dată îl lua tare. Mai vorbea frumos, da, iubirea mea, acum m-am trezit, îmi fac să mănânc, nu știu ce, nu știu ce, vrei să ne vedem? Ea îi zicea, vrei să ne vedem mai încolo, mai stau un pic, mai fac curat prin casă și pe la un, doi, trei, ca să n-apuce să zică el, hai cât iau să mergem să mâncăm micul dejun sau asta, îi zicea ea direct. Bun, ăstea s-au acumulat. S-au acumulat și trăirile mele cu fete. V-am povestit de Husena. Într-adevăr, acolo am acceptat să fiu... cum ar veni amantul. De ce am acceptat? Fiindcă... să vă povestesc acum. Da. Băiatul respectiv, nici nu știu oare am terminat, să vă povestesc cu Husena. Nu știu dacă am terminat. În fine, la un moment dat, eu tot ardeam cu Husena și ea s-a combinat cu unul. Moment în care, nu atunci când s-o combina, dinainte cu ceva timp, eu am încheiat cu ea. Ne certase, nu știu ce făceam. Că noi așa eram, ne luam, ne lăsam, ne luam, ne lăsam. Ăla, nu știu de ce, a prins dușmanie pe mine. Adică nu știu de ce, știu de ce, da. El n-avea motiv să o facă, că eu nu am vorbit nimic rău de el, nu i-am vrut rău, nu l-am povestit, nu eu m-am dus la ea când am văzut că e cu el sau așa. Deci chiar n-am habar, zice. Am început să-mi scoată povești, dar povești care față în față îmi zâmbea și pe la spate mă... Nu că mă făcea în tătie felurile, dar mă povestea în limita bunului simț aiurea. No, asta vine la mine, eu atunci, da, într-adevăr, acceptam. Mai îi și dădeam lui, punând poze cu ea, dar nu-i se vedea fața, numai, nu știu că mai am poza, o să o caut și o să o dau. Am pus-o să se urce cu fundul aici și mi-am făcut o poză cu curul ei. În fine, copilărie erau alea. Dar unde vreau să ajung? Gelozia asta poate fi foarte rea, nu rea. Femeilor, majoritatea femeilor apreciază când tu ești gelos. Automat că ești gelos, îți pasă de persoana respectivă. Dacă nu ești gelos și iubire, vezi că ești. Ești dragostea mea. Iubire, vezi că mă duc, du-te, dragostea mea. Îi sună telefonul de 10 ori, nu ești curios să vezi cine sună. Să te sună iubirea mea. Ia telefonul, răspunde, mare n-ai altă cameră, nu întrebi ce. Nu le place la femei chestia asta. Dar trebuie să ai grijă că gelozia asta e bine să fie într-o linie fină. Linie fină, să zic așa, mai către extrem. Dar să nu fie dusă peste liniuța aia care vedeți că e foarte fină, rapid se rupe. Fiindcă deja o să devină stresantă pentru persoana de lângă voi. Tu trebuie să-ți impui, tu uite asta vreau de la tine, asta îmi vreau, asta vreau. Pe mine, eu sunt foarte sincer cu voi. Eu de la femeia mea am așteptările, am următoarele așteptări. Nu vreau să fie afară seara după ora 1, 1 jumate. Acum o să vă întrebați, bă, că-s copil, că-s ce zic eu, părinte, să-i dau ora 1 jumate, ești acasă sau ăsta, nu. De ce zic ora 1, 1 jumate? Când ieși în club, ieși până la ora 12, 11, 12. E bine, te-a pus să bei, tu până la ora 1, încă nu te-a lovit alcoolul așa. Eu vorbesc în masă, per totalul de oameni. Alcoolul te lovește după vreo 2 ore. Că nu bei rapid ca țăran, nu? Bei, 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 bum, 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 bum. Până la ora 2, 3, ești amețit. E bine, de acolo începe destrăbălarea.
Fata ta, dacă e conștiincioasă, iubita ta, iasă în club. Nu zic nu. Nu acceptă avansuri. Dar vine un țăran beat, să dă la ea, el respinge. Să dă la ea, el respinge. Dacă e țăran de ăla din vârf, din munte sau și eu știu ce șmecher și își dă aer, ăsta nu acceptă să fie refuzat, ăla s-ar putea să-i dea o palmă. Îi dă o palmă, n-ai de unde, și iubita ta fiind pe tocuri, iubita ta asta, există șansa să pice, să dea cu capul dintr-o prostie. Stă nopțile pe afară. Ies, țigan, boschetar, zic țiganul, de ăștia, țigan de ăștia, ce boschetar, ce spui mei, periculoși. Periculoși la modul că ți-ar da în cap într-un leu. Nu mă refer strict la rasa de țigani. Că există țigani din mai multe categorii, cum există și români spurcați, așa și români calitativ și țigani și așa. Stai nopțile prin centru, eu știu ce se întâmplă în Clujul ăsta, știu cât s-a întâmplat în Clujul ăsta, știu cât e opățit pretin de-a mei în Clujul ăsta, băieți fiind și fete fiind, și nu numai aici, în toată țara asta. Umbli nopțile, cheia unul, beat, drogat, mai ales cum s-a acum atât sparți, îți dă un pumn, te apleacă, te freacă, te lasă traumatizată pe viață, de ai norocul, ți-a dat și vreo lolă. La mine gelozia nu-i din frica de a o pierde datorită incapacității mele de a fi bărbat, de a o seduce în continuare de când am o relație cu ea, de a o face să se îndrăgostească zilnic de mine, de a menține acea dragoste. Adică eu nu mă tem de propriile mele puteri. Nu am chestia că, bă, eu n-am încredere în mine că vine altul mai bun și mi-o ia. La mine primul gând e siguranța ei. Să o pățească ea ceva. Al doilea gând, bineînțeles, oricât de buni am fi noi ca și băieți, oricât de exemplar ne-am comportat ca și la curtea regală cu ea, ne-am ăsta, ne-am ăsta, vă garantez că din fiecare dată, la fiecare, nu există o fată care să nu îi trebuiască cât un puțin din altceva. Degeaba ești tu versatil, degeaba ești tu, că n-ai cum să o dai. Poate ei trebuie, are un moment în care îi trebuie mai multă golăneală, îi trebuie mai mult așa, ăsta. Degeaba încerci tu să te jonglezi sau așa, că ai și tu stările tale, nu prea poți tu tot timpul, că mai ai și tu problemele tale cu bani, cu ăstea, cu ăstea, care n-ar trebui să afecteze relația, dar involuntar afectează, că te afectează pe tine și îți afectează starea ta. Ei bine, vă garantez eu că 1% dintre femei, un 2% cu o speranță extrem de mare. Dacă ai lăsat femeia să iasă și ai lăsat să-și facă, să ai avea încredere de plină ea, vă zic eu că e foarte greu să nu accepte abordări, să nu-i se pară o altă persoană interesantă. E destul ca unul să o abordeze și să o facă să râdă. Automat după ce o făcut-o să râdă, mă, e ca și cum dintr-o sută de chei, o băga cheia aia bună și-o deschis ușa. Bang. De acolo e foarte ușor să intre, dacă îl duci un pic capul, să o lucre, să o ăsta. Bu, bu, bu. O face să râdă, îi dă o glumă bună, râde, mai continuă un pic, dar foarte discret conversația, foarte la loc cu ei, bang. Și al ține minte, că dintr-o adunătură de libidinoși care numai să dă la ea sau ăsta în club, ăla a fost mai altcumva. Ăla se retrage frumos, o găsește pe Facebook, îi dă. Ori îi dă cerere, ori îi dă like. Automat, ea vede like-ul și aduce aminte de el, și aduce aminte de glumă, ea zâmbește, o pune într-o curiozitate foarte mare, deja și tensiunea aia și riscul ăla de a accepta cererea de a ăsta, îi place femeii. Știți? Și de asta vă zic, e foarte periculos să-i dai mână liberă femeii, deși ar trebui să-i dai mână liberă, fiindcă trebuie să ai încredere în partenerul tău. Dar trebuie să-ți asumi riscul ăsta, însă, după părerea mea, trebuie să-i explici iubitei tale sau așa că nu-i bine să stea
să-și petreacă nopțile, fiindcă o doamnă, vă zic sincer, eu am văzut doamne la viața mea, am văzut cupluri de femei care se distrează, care se respectă și niciuna dintre ele nu sunt tin, nu sunt curioase să stea după ora 2 în club, că atunci începe mai muțăreală. Ies la ora 1 și ceva înapoi acasă și evită orice scandal, orice, că multă lume se gândește, bine mă, dacă ar fi să fie, se întâmplă. Nu ai adevărat. Sau bine mă, dacă mie nu mi s-a întâmplat până acum, nu o să mi se întâmple, să gândesc fetele. Pe atunci, dacă eu n-am făcut accident de mașină până acum, eu nu o să fac în viața mea. Nu? Sau bă, dacă îi se întâmple, se întâmplă. Mă duc și mă plimb pe marginea de la baraj. Dacă îi să mor, mor. Acum că mă plimb pe marginea la baraj sau... Înțelegeți? Nu e așa. Trebuie să avem grijă din viețile noastre, trebuie să avem grijă din viața partenerului nostru. Și așa ne completăm unul pe altul. Așa că bombardierilor, haita mea, e bine să fii gelos. E bine. E bine să exagerezi. E bine, dar într-o anumită măsură. Ce-i prea mult strică într-adevăr. Haita mea, vă pupă locul vostru. Nu uitați de Instagram-ul Mr. Livian.